Fetelor, azi am reușit și am trecut și pe la poștă. Am ușoarăt și frumusețe am aici. Ia uitați-vă și covoraș drăguț am eu. Asta e pentru Damir, David, îi iubesc să tăvălească pe jos. Și executat la comandă. Tot acolo, 6, zântat. Короче, asta sunt eu, ca să înțelegi. Super, tare îmi place. Tare классная штучка, шейка. Суть телевизору, лакомит. Прикольный ковараж.